Spune, mami. Ha-ha. Așa, mami. Ho-ho. Ia zi și ho-ho. Maia. Ho-ho-ho. Hai spune, mami. David. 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 Hai spune, mămic. Cum ai zis? Maia. Spui, David. David. Zi, mama. Zi. A, mami. A, unde e ea? Unde e ea? Acolo? Arată la mami. Unde? Arată A. Bravo, mami. Și B? B? Spune și tu B. B, așa. Și spune David acum, Maia. David? David? Hai spune. Tata, nu tata, mami. David spune. David. Tare, mami, că eu nu te aud. Spune. David? Hai zi, mămico. Spune, David. Maia. A, mami. A, acolo, da. Spui? Hai spune. David? A, mami, da. A și B. De vrei să te urci? Mămuță mică. Hai sus. Oh, ce greu e.